Ce învățăm din lecțiile pe care Mântuitorul nostru ni le predă? Spuneam, mesajul profetic ne spune că pruncul, că copilul de la Betleem este minunea vieții noastre. Primindu-l în suflet, avându-l în viață, el este pentru noi minunat. Iar cei care vor fi martori a ceea ce trăim, nu vor putea spune altceva decât minunat. Profeția însă continuă și spune că un al doilea nume dat acestui prunc este sfetnic. Ce înseamnă sfetnic? Este povățuitor, îndrumător, sfătuitor, adică acel cineva care să fie în permanență lângă noi și care să-ți șoptească. Dacă pruncul de la Betleem, adică Iisus Hristos, Mântuitorul nostru, rămâne sfetnicul vieții noastre, atunci am câștigat ceva din acest eveniment pe care Dumnezeu l-a așezat în istorie pentru binele nostru. Mergem mai departe și vom asculta două piese de cor. Corul Bisericii Filadelfia este pregătit să ne prezinte două piese pregătite special pentru această ocazie. Haideți să-i ascultăm.